Ariciul în ceață, de Serghei Kozlov. În fiecare seară, ariciul se ducea la ursuleț ca să numere stelele. Se așezau pe un buștean și, sorbind din când în când câte o gură de ceai, priveau cerul înstelat. Cerul atârna în dreptul acoperișului, chiar deasupra hornului. În dreapta hornului erau stelele ursulețului, în stânga, cele ale micului arici. Ca să ajungă la ursuleț, ariciul a traversat mai întâi o câmpie unde a fost înconjurat de un roi de fluturi de noapte, numiți rusalii, apoi a intrat într-o pădurice de pin. Când a ieșit din pădurice, după el se strecura deja bufnița cu aripile întinse, dar ariciul nu a observat-o. El avea în mână niște dulceață de zmeură pentru ursuleț și se uita pe cer. O stea, a zis ariciul și s-a oprit numai decât în loc. Bufnița era cât pe ce să vină grăbadă peste el și s-a holbat la rândul spre cer. Și în apă e o stea, și-a spus ariciul când a văzut-o reflectată acolo. Bufnița s-a plecat și ea deasupra bălții, dar nu s-a văzut decât pe sine și, supărată, a tulburat apa cu laba ei pufoasă. Între timp, ariciul se uita într-o fântână veche, întunecoasă. Uhu! A strigat el. Uhu! A răspuns bubuind fântâna veche. Ariciul a sărit de pe ghizdul fântânii și a strigat repede, de parcă ar fi aruncat cu niște pietricele. Uhu! Și bufnița, când a trecut și ea pe lângă fântână, a strigat la fel. Uhu! Și s-a oprit uimită. Fântâna i-a răspuns. Uhu! Bufnița s-a urcat pe marginea fântânii și a strigat din nou. Uhu! Și fântâna i-a răspuns bufnind. Uhu! Bufnița a chicotit și amândouă au început să hăulească, ascultându-se una pe cealaltă. Bufnița și fântâna veche. Iar ariciul, cu bocceluța lui mică, mergea cu pași mărunți mai departe, imaginându-și ce va discuta cu ursulețul. Și eu o să-i zic, ți-am adus dulceață de zmeură. Și el o să-mi spună, uite, s-a răcit și samovarul, trebuie să mai pun pe foc niște crenguțe. Din astea, ei, cum le zice, de ienupăr. Și eu o să-i spun, și eu o să-i spun, și eu o să-i spun. Și deodată a înmărmurit. Chiar în fața lui a ieșit din ceață un cal alb. Ce interesant, și-a zis în sinea lui ariciul, atunci când calul o să se culce, se va neca în ceață? Și a început să coboare încetinel de pe colină ca să intre în ceață și să vadă cum e acolo înăuntru. Uite, nu se vede nimic. Nici labele nu mi se văd. Calule! A strigat ariciul. Dar calul nu a zis nimic. Și atunci a căzut peste arici o frunză uscată. De spaimă, ariciul și-a acoperit ochii cu labele, iar când a tras cu ochiul de sub frunză, legănându-și misterios căsuța, pătrundea în ceață un melc. Ariciul a ridicat temător frunza uscată și chiar lângă el a auzit cum cineva respira. Răsufla elefantul, tot desumflându-se și umflându-se până la cer. Sau nu era elefantul? Ariciul a pus cu grijă frunza la loc și, furișându-se în vârful picioarelor, a intrat din nou în ceață. Și din ceață privea capul mare și bun al calului. Capul fornăia din când în când după ceva gustos și rumega cu poftă iarba. A răsuflat capul de cal, iar frunza uscată, ca vie, a tresărit și s-a târât într-o parte. Undeva, în depărtare, a început să sfârie ceva și deodată, sfârr, deasupra capului ariciului, a fâlfâit din aripi și-a dispărut într-o clipită un liliac.
Ariciul nici n-a apucat să se sperie, că în jurul lui a apărut din nou, argintiu, un roi delicat de fluturi de noapte. He, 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 îi imita ariciul și chiar a început să alerge în urma lor. Țopăia și dădea din lăbuțe imaginându-și că este un fluture de noapte, dar deodată a mărmurit din nou, strângând la piept bocceluța. Din ceață, ca pe o ferestruică, și-a scos capul bufnița și a huhuit. Uhu! Uhu! Apoi a dispărut în ceață. E nebună, și-a spus ariciul. A luat un băț uscat și, pipăind cu el ceața, a pornit mai departe. Bățul, ca un orb, rătăcea prin ceață până când s-a lovit de ceva tare. Cioc, cioc, a ciocănit ariciul. A pus deoparte bocceluța și, pipăind bățul cu lăbuțele, a văzut în fața lui un copac cu o scorbură uriașă. Uf, a suflat cu grijă în scorbura ariciul. A început să răsuture copacul. Ariciul s-a retras și deodată și-a amintit de bocceluță. A dat fuga înapoi, a ocolit copacul, s-a răsucit în loc. Bocceluța dispăruse. Copacul a fost învăluit încet de ceață. Ariciul a rămas singur. Ariciule! A răzbătut până la el strigătul cuiva, parcă de la marginea pământului. Ceața se îngroșa în jurul ariciului. A rupt un fir de iarbă pe care se afla un licurici și, după ce l-a ridicat deasupra capului, ca pe o lumânare, s-a plecat și, uitându-se cu grijă la picioare, a pornit așa prin ceață. Copacii, ca niște catarge, erau cufundați în negură. Licuriciul, un far mic verde, pâlpâia ușor, se legăna în pâclă, luminând drumul. Dar și el a căzut în iarbă și s-a stins. S-a făcut întuneric besnă. Ceața se învălătucea în jurul ariciului. Și atunci ariciul a luat-o la fugă. I se părea că din ceață vin după el melcul uriaș, liliacul, bufnița. Elefantul respira, iar din copac cădea frunza. Ariciul s-a aruncat în iarbă și și-a acoperit capul cu lăbuțele. Dar atunci, din ceață a apărut un câine. A pus bocceluța în fața ariciului, a căscat cât l-a ținut botul lui câinesc și a dispărut în ceață. S-a auzit din depărtare vocea ursulețului. Ariciule! Hei! A răspuns ariciul la strigătul ursulețului, dar bâldâbâc! A căzut în apă. Sunt râu, a zis ariciul dârdâind de spaimă și după ce a mai stat puțin, s-a hotărât. Lasă-mă ducă râu mai departe. A inspirat adânc și râul a început să-l tragă în jos, la vale. Departe pe cer străluceau stelele. Chiar de sub ele a ieșit la iveală capul calului. Undeva, în depărtare, se auzea cântând subțirel o balalaică. M-am udat de tot. În curând o să mă nec, și-a zis ariciul. Deodată, cineva l-a prins de lăbuța din spate. Vă rog să mă scuzați, a întrebat fără glas acel cineva. Cine sunteți dumneavoastră și cum ați ajuns aici? Eu sunt ariciul, a răspuns tot fără glas ariciul. Am căzut în râu. Atunci urcați pe spatele meu, i-a zis fără glas acel cineva. O să vă duc la mal. Ariciul s-a așezat pe spinarea lată și alunecoasă a acelui cineva și într-o clipită a ajuns pe mal. Mulțumesc, i-a zis tare ariciul. Pentru puțin, i-a răspuns fără glas acel cineva, pe care ariciul nici nu-l văzuse măcar, după care a dispărut în valuri. Ariciul cu bocceluța stătea pe un buștean și se uita chiar în fața lui privind în gol. Se auzeau pașii grăbiți ai cuiva. Ariciule, unde ai fost? A zis trântindu-se alături de el ursulețul, care abia mai respira. Te-am strigat, te-am strigat, dar tu nu ai răspuns. Ariciul tăcea mâlc.
Doar și-a aruncat puțin privirea în direcția ursulețului. Deja am pus samovarul în pridvor, am tras mai aproape fotoliul împletit să putem număra mai bine stelele. Uite, mi-am zis, acum o să vii, o să ne așezăm, o să bem ceai cu dulceață de zmeură. Doar ai adus dulceață de zmeură, nu? Și am pus și samovarul pe foc și crenguțe din astea, acum le zice. De ienupăr, i-a suflat Alene ariciul. De ienupăr, s-a bucurat ursulețul, să miroasă frumos fumul. Și cine în afară de tine mai știe să numere stelele? Ursulețul vorbea, iar ariciul și-a zis. Totuși este bine că suntem din nou împreună. Dar ariciul încă se mai gândea la cal. Ce-o face el acolo în ceață? Era liniște. Pe cerul nopții stelele străluceau puternic. Bufnița stătea la taclale cu fântâna. Buhu, spunea bufnița. Buhu, îi răspundea fântâna. Buhu, striga bufnița. Buhu, răsufla fântâna. Buhu, buhu, buhu. Abia aștepți următoarea poveste? Abonează-te la canalul de YouTube Totul Este Posibil pentru a primi o notificare când publicăm noile episoade. Noapte bună, copii!